din episodul anterior al Insulei Dramei Totale. Episodul trecut fiind unul special, le-am făcut o vizită concurenților eliminați până acum în stațiunea lor de lux, plaja Învinșilor. Am aflat că Bridget și Jeff încă se iubesc mult, Katie și Sadie încă au un singur creier, iar Courtney încă îi poartă pică lui Harold pentru că a falsificat voturile. Lucrurile au luat o întorsătură șocantă și le-am permis învinșilor să elimine următorul concurent. Apoi lucrurile au luat o întorsătură și mai șocantă, când Lășona s-a trezit că trebuie să părăsească insula, alăturându-se celor 17 concurenți eliminați. Cine va fi eliminat săptămâna aceasta la cea mai dramatică ceremonie de până acum? Aflați acum la Insula Dramei Totale! Tată, mamă, sunt sănătos, la voi mă tot gândesc. Ce vreau să fiu m-ați întrebat, răspunsul azi l-ați aflat. Vreau să fiu faimos, vreau să locuiesc lângă soare. Eu voi lua câștigul cel mare. Orice pot să fac nu mă oprește nimic, cândva voi reuși. Căci vreau să fiu faimos. Na, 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 na. Eu vreau să fiu, eu vreau să fiu, vreau să fiu faimos. Eu vreau să fiu, eu vreau să fiu, vreau să fiu faimos. Insula Dramei Totale. Bine ați revenit la Insula Dramei Totale. V-am pregătit un episod ciudat și plin de surprize. Să luăm vremea, de exemplu. Să știți că e foarte greu să controlezi ploaia, dar mi s-a părut că cei 4 concurenți rămași aveau o viață mult prea ușoară. Așa că am apelat la oameni suspuși și iată rezultatul. Atenție concurenți, una dintre cele mai groaznice experiențe dintr-o tabără de vară e temuta zi ploioasă. Pe o astfel de vreme, toate activitățile care ar putea părea câtuși de puțin distractive sunt anulate și înlocuite cu cortul pentru meserii. Prognoza meteo pe mâine: ploi, ploi și iar ploi, urmate de ploi. Ne vedem mâine la cortul pentru meserii la ora 7. Dacă te încrunți atât de urât, nu vei aduce înapoi pe Lășona. Vei face doar riduri. Hopa! Prea târziu. Ce-ar fi să ne ușurezi viața și să te elimini singură, dragă? Cât mă bucur să văd că vă înțelegeți. Mă face să mă simt un om mai bun. Visezi, ciudatule! Doamne, ce vreme! Nici măcar Owen nu poate fi vesel pe o vreme ca aceasta. Că tot veni vorba. Unde este Owen? Ultimii 4! Da! Da! Știți, îmi place mult de ceilalți 3. Sunt niște adversari de valoare. Avem încredere unii în alții. De aceea e bine că nu știu rezerva mea secretă de mâncare. Da, probabil se vor enerva, dar nu la fel de mult ca bucătarul când va afla că i-am prădat cămara. Oh, Firar! Mi-a scăpat! Baia asta pentru confesiuni mă face să confesez! Hei, bucătarule, i-ai văzut pe concurenți? Nu! Și-am curățat o găleată de mele putrede pentru ei! Nici eu nu-i găsesc. Dacă stau să mă gândesc, nu le găsesc nici cabanele. Ce se... De unde a mai apărut apa asta? De unde să știu eu, ciudato? Întreabă-le pe lipitori. Știți, e atât de ridicol că e chiar amuzant. Repede! Trebuie să indesăm în gură
doar ceva mare și bun de mestecat. Owen! M-am furișat înăuntru și am mâncat toate prăjiturile echipei de fotbal. Toate! Și-au dat seama că am fost eu, fiindcă aveam glazură în păr. Mama m-a pus să plătesc din alocație, dar ce bune au fost prăjiturile alea. Mi-e foame! Ah! Sunt singur! Naufragiat pe mare! Ah! Fără mic dejun! Bine, mai e cineva cât de cât speriat de insula asta pustie? Să fim serioși. Se vede de la o poștă că asta e o altă farsă de-a lui Chris, una cu decoruri de prost gust. Hei, prințeso, e clar că am mers pe râu în jos. Producătorii vor trimite un echipaj după noi. Să fie clar pentru toată lumea, decorurile mele nu sunt de prost gust. Am pierdut 3 angajați în încercarea de a pune pietrele alea unde trebuie. Cât despre echipajul acela trimis să-i salveze, nu există. Concurenții sunt pe cont propriu aici. Se vede treaba că se anulează ziua meseriilor. Mă rog, eu unul sunt lihnit. Să mâncăm. Tu chiar vrei să mănânci chestia asta? Nici vorbă. Mă refeream să mergem la bufetul din tabăra noastră. Așa da. Măi să fie, sunt pe o insulă pustie singur cu 2 fete. Păcat că amândouă sunt enervante. M-am gândit că ne vor lăsa aici pentru totdeauna. Să nu uit, să nu mă mai înscriu niciodată la o astfel de emisiune. Să ne relaxăm până când ajunge echipajul de salvare. Dacă nu există niciun echipaj și dacă producătorii cred că nu am supraviețuit, zic să construim o plută și să mergem spre tabără. Da, ca să ne rătăcim și mai mult. Trebuie să construim o plută. Nu, trebuie să stăm aici. Să construim o plută. Să stăm aici. Hei, nu ne-am rătăcit. Asta e doar o încercare penibilă a lui Chris de a ne testa instinctele de supraviețuire. Sunt pe urmele tale, Chris! Ce frică mie! Merg la plimbare. Lucrurile erau cam tensionate. Nu uitați că eram uzi luarcă, mușcați de tot felul de gângănii și foarte flămânzi, dar eu mi-am păstrat sângele rece. Bine că măcar unul dintre noi a rămas calm în fața greutăților. Nu-i rău decât să dorm pe plajă. Să-mi imaginez că sunt într-un loc frumos. Un magazin de gogoși. E o promoție, mănânci cât poți cu $1. Cantități nelimitate de... pleacă de aici! Oare e... uscat? Aoleu, măiculița, am ajuns înapoi în tabără! Da! Ziua de azi e una groaznică! Craniul de dinozaur a fost ideea mea. Ați văzut cât de tare s-a speriat? A meritat efortul. Frumoasă priveliște! Hei, voi doi! Dacă ați terminat cu cearta, am găsit un loc unde să ne odihnim! Deci, încă mai crezi că nu ne-am pierdut? Mi s-a mai întâmplat să mă înșel. Ajutor! Sunt singur! Nu mai suport! Hei, alea sunt nuci de cocos! Să-mi explice cineva de ce sunt cocotieri și palmiere aici. Suntem aproape de Polul Nord. Sunt obiecte de decor rămase de la o filmare anterioară. Ce vrei? Avem buget limitat, asta e. Au trecut 9 minute îngrozitoare de singurătate. Mintea unui om nu poate suporta prea multe. Tu știi despre ce vorbesc, nu-i așa, domnule Nucă? Chiar știi? Suntem doar noi doi aici. Vom vâna, vom căuta mâncare și vom supraviețui. Dar mai întâi am nevoie de baie. Vrei să te uiți în altă parte, te rog? Ia stați puțin. E ca atunci când ne-au trimis pe insula oaselor. Nu vedeți? E clar că e doar o nouă probă de supraviețuire.
Nu mă păcălești pe mine, Chris! Ce e clar e faptul că dacă nu construim o plută, aici ne vom găsi sfârșitul, să știți. Din moment ce suntem rătăciți, este clar că producătorii ne vor salva. Și dacă producătorii nu știu unde să caute, nu sunt tocmai niște genii în caz că nu ai observat asta. Voi face că nu am auzit ce a spus. Mă descurcam mult mai bine dacă nu m-ar fi ținut pe loc cei doi. Erau pierduți în sălbăticie fără adăpost. Bine, poate că nu a fost o idee grozavă să ne despărțim. Știu că ar trebui să încerc să formez o alianță cu cineva în acest moment, dar amândouă sunt duse cu pluta. Voi în care ați avea încredere? Bine, atunci să facem o nouă regulă. Fiecare concurent este pe cont propriu. Perfect, perfect! 11 minute de singurătate. Eu și domnul Nucă de Cocos am decis să locuim la toaletă. Aici suntem în siguranță. Vânători! Doamne, habar n-am încotro a zburat. Să nu uit, trebuie să mai fac niște săgeți. Imediat îmi fac o salată de fructe. Da, cu garnitură de omletă gigant. Așa mă vreau. Hei, de unde ai luat ciocolata aia? De niciunde. Din rezerva secretă de ciocolată a lui Owen. Genial! Mi se părea mie că salteaua lui are cocoloașe. Trebuie să ne dai și nouă, nu mai putem de foame. Știți, din câte țin eu minte, sloganul era: fiecare concurent e pe cont propriu. Din moment ce suntem singuri pe insulă... Sau nu? Nu te teme, domnule Nucă de Cocos. Ești în siguranță aici cu mine. Masa e gata. Cât de bine e să poți lua masa în mod civilizat. Deja am digerat micul dejun, dar mai iau o gustoare înainte de prânz. Înghețată! Te-ai întrecut pe tine însuți, domnule! E doar Chris. Încearcă să ne sperie. Păi orice ar fi, eu am plecat de aici. Nici măcar nu știi încotro mergi. Cui îi pasă? Cel puțin nu voi fi aici cu voi. Îți dau oul ăsta dacă mă duci și pe mine. O călătorie cu el era ultimul lucru pe care l-aș fi făcut. Dar îmi era o foame de lup. S-a făcut. Cum? Hei, nu vă puteți forma o alianță și să mă lăsați aici? Pa, Heather! Baftă! Nu plecați! Nu plecați! Dacă veniți înapoi, vă dau ciocolată de la Owen! Bine, cred că n-am mai fost nici când atât de speriată. M-au lăsat complet singură pe insula aceea, pradă tuturor. A trebuit să recurg la niște rezerve de forță interioară pe care nici nu știam că le posed. Lizzie, dacă te uiți acum, îmi pare rău că te-am rănit. Ai fost o prietenă bună. Bet, și tu la fel. Mi-e dor de voi. Vom fi cele mai bune prietene. Haide, domnule Nucă de Cocos, mergem să căutăm mâncare! Distracție în aer liber. Păcat că angajații noștri nu sunt aici. Ar trebui să le trimitem un filmuleț cu noi. Ce spui? Vâslești ca o fată. Dacă nu-ți convin condițiile, poți să pleci, înțelegi? Dă mie vâsla aceea. Nu, e pluta mea. Eu vâslesc. Corectează-mă dacă greșesc, dar sunt sigur că ai vâslit în cerc. Uite acolo țărmul. Se pare că insula cea pustie nu prea este pustie. Haha, asta te va costa o omletă. Poți să iei oul înapoi? Nu, te rog, insist.
întrebare. Ce e cu barba asta? Au! Heather, tu ești! Nu ești un miraj? Au! Potolește-te! Owen? Oh, frații mei! Suntem din nou împreună! Nu vă mai las să plecați! Stați să reformulez asta! Ce-i cu barba asta falsă? Au! Bucătarule, ce crezi că mai fac concurenții noștri pe insula cea pustie? Păi ar fi putut păți orice. Poate au fost atacați de urs, sau au căzut de pe vreo stâncă, sau nu mai pot de foame. Poate ar trebui să mă duc să mă uit la monitoare, să văd ce filmări avem. Chris, ești un prezentator de cinste. Ești un model demn de urmat. Mersi, amice. Cu asta mă ocup. Ghiciți la ce mă uit eu acum? Indiciul e caramel. Ciocolată? Iar ai ghicit. Acum e rândul tău, domnule Nucă de Știe că Cocos. e numai un fruct, nu? Nu mai suport! Nu mă mai joc și refuz să mai stau cu voi pentru că vă lipsește o doagă! De parcă ție nu. Sunt singura din concurs care mai e cât de cât întreagă la cap. Ha! Asta o spune cea care își schimbă prietenii mai des decât îmi schimb eu șosetele. Adică foarte rar, Duncan. Cel puțin eu sunt în joc. În joc? Trezește-te! Niciunul dintre noi nu mai este în joc, pentru că producătorii nu cred că am supraviețuit. Asta înseamnă că nu vom mai pleca de aici. Serios? Sfinte Sisoie! Aici vom rămâne! Iar eu nici măcar nu am prietenă! Nu m-am ținut cu nimeni de mână! Nu mi s-au îndeplinit visele în care dansez! Cum ar fi... Faceți-l să tacă! Oh. Mersi! Atunci mi-am dat seama că nu mai am scăpare. Îmi plesnea capul de la atâta stres, da. Hei! Știți ce ar trebui să facem? Să fugim și să vă părăsim pe tine și pe domnul Nucă de Cocos? Nu! Trebuie să ne mărturisim păcatele! Ba nu. Nu, serios! Eu am mărturisit tot și m-am simțit grozav! Nu ați vrea să aveți conștiința curată! Wow! Deci de asta te-au dus la școala de corecție. Da, dar cel puțin nu e la fel de rău ca ceea ce a făcut Heather. Recunosc că nu a fost un lucru tocmai bun, dar nici nu se compară cu ceea ce a făcut Gwen. Dacă ăsta e numele tău. Așa! Nu vă simțiți mai bine acum? Păianjen în pat! Păianjen în pat! Hei, priviți! Avem vecini! Echipajul de salvare? Sau cu siguranță o capcană de la Chris. Știu cum putem afla asta! Nu știu ce să zic. Ne deghizăm în vânători și îi speriem pe cei care vor să ne facă feste nouă! Avem doar o mică problemă. Pitonul ăsta de 20 de metri. Ăla! De ce n-ai făcut asta de la început? Și să ratezi micul nostru joc? Haideți, să mergem să-i speriem! Ascultați-mă, fraților, s-ar putea să nu supraviețuim, așa că haideți să o facem lată! Da, Owen, nu știu ce să zic. Uga, buga, uga, buga, uga! Uga, buga! Salut, oameni buni! Era și cazul să apăreți. Domnule Nucă de Cocos, e doar un miraj! Totul e doar în imaginația mea! De ce vorbește cu o nucă de cocos? Owen nu e o iluzie. E locul secret al echipei de producție. Sau era secret până nu de mult. Dar craniul de dinozaur. Și gâsca e preistorică. Acelea sunt elemente de decor rămase de la un film cu dinozauri. Vrei să spui că în timp ce noi eram naufragiați pe o insulă pustie, voi erați aici ducând o viață de lux la 2 pași departare? Da, Heather, așa e. Regret, v-aș invita înăuntru, dar e loc numai pentru 6 persoane. Ne vedem diseară la ceremonie.
Ei bine, a fost o zi cumplită, dragi concurenți. Eu și bucătarul suntem epuizați. Sper că ați învățat două lucruri. Primul, asigurați-vă că locuințele voastre sunt bine ancorate în pământ. Iar al doilea, ideea aceea cu fiecare pe cont propriu nu a fost una foarte bună. 4 capete gândesc mai bine decât unul singur. Cred că vrei să spui 5. Așadar, urmează o nouă ceremonie dramatică a nalbelor. Stai puțin. Ai 4 nalbe pe tavă, adică una pentru fiecare. Foarte bună observație, amice. Heather, Duncan, Gwen, Owen. Oh, nu! Doar nu vrei să spui? Ba da, a sosit timpul ca domnul Nucă de Cocos să pășească pe puntea rușinii. Dar de ce? De ce? Devinoți, amice, deja începi să mă sperii. Domnule Nucă de Cocos! Nu! Apropo, ce am mărturisit acolo, acolo rămâne. O, da. Fără discuții. Nu te teme, domnule Nucă de Cocos! Nu te voi părăsi niciodată!